I'm a cat. Meow. Check me out. I'm a cat. Meow. Check me out. I'm a cat. Meow. Check me out. Meow, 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 meow. Check me out. I'm a cat. Meow. Check me. Eu sunt Tyler Sparkle cu articulații și astăzi vreau să mai vorbim așa despre, dar mai facem mult despre, vorbim despre lucruri, da. Deci odată am avut un vis. Acel vis era foarte amuzant, dar m-am trezit peste noapte pentru că mie mi s-a părut că era coșmar. Bine. Deci, visul începe așa. Eu eram la baie, iar mama mea era în altă cameră. Și pentru că mai am o baie, mutandul meu, Cibo, era la baie. Și apoi s-a văzut un minunat tare și în visul meu, Cibo se necaseră cu mănuși. Dar nu s-a auzit și în realitate. S-a auzit, așa a făcut un visul meu. Cibo se necaseră cu mănuși din acelea. Da, și apoi mama mea mi-a zis, mi-a venit să plâng și mama mea a sunat la salvarea de oameni. Da? În visul meu, asta s-a întâmplat în visul meu când a sunat la salvarea de oameni, s-a întâmplat în visul meu. Cum adică și mie venea să plâng, dar apoi nu mai venit. Și apoi am zis, trebuia să plâng. Și apoi i-am dat, apoi m-am trezit și de dimineață și când m-am trezit am vrut nu mai puteam, da. Cam asta am vrut să zic și apoi